Foarte bun, Juventus deocamdată rezistă, în concentrare, cu capul Ațili, gol! Să deschide scorul în minutul 7, în care Juve s-a retras cu foarte mulți oameni în propriul careu. Și nu doar la ultimele minute, vă spuneam despre acest Ațili, că a intrat foarte bine în partidatură, a avut ocazia atunci, iată că acum marchează, o face cu capul, Juventus n-a mai ieșit din propria treime. Centrare foarte bună, apare nemarcat de la numeric 5 contra 3. Piero ține prea mult de minge. Ațili își pregătește șutul. Gol! Omer Ațili, ce lovitură! A avut șansă la primul gol, un voleu semi-ratat, dar acum o lovitură demnă de orice fotbalist, exponențial de pretutindeni. Maccabi Haifa are 2-0 cu Juventus. E groghi echipa lui Massimiliano Allegri. Da, e un sezon până acum infers. Milinković Savić la Juventus, poziție regulamentară aici, Vlahović. La doua, încă un corner pentru formația oaspete, centrarea pleacă în sus. Remarcabil, cu 1-0 nu s-a retras din contră, e o schemă, Danilo în partea stângă, Filip Kostic, balon jucat cu capul de Milik, Vlahović încearcă să protejeze.